Salutare! Am primit comandă de la Mircea Anton. Cutie de Super Zeus alba cu 40 de bucăți. O cutie de Killer. Două cutii de FP3 de la Iorghe. O cutie de Mephistomana. Explosive 3 cutie. O cutie de Thunder Crackling. Widowmaker PF3 o cutie. O cutie de Grom 1. Mega Bulldog, cam slăbuțe. Mamba 1 cutie. Mamba 2 tot o cutie. Silver Cracker o cutie. 36 de bucăți. O cutie de Zuki. Achtung XXL o cutie. Două cutii de Big Bang 5G, care ar fi înlocuitoarele la Dumbo 5G. TXP 509. Trei cutii de PP1. Două cutii petale cu 3 focuri. Cutie de Angry Bulldog. Ușurele. Două cutii de petale cu 5 focuri. Două cutii de petarde cu un foc se aude mai tare. Shock Bulldog 18 grame. Voodoo o cutie. Încă o cutie de TXP 509. Set de bețe. De cutii de astea de petarde cu un foc. Piratki. Niște limbă de broască. Două Red Rebel cu 19 focuri, 20 de mm. 3 Blue Fighter, tot 19 focuri, 20 de mm. Și bonusul, un Arctic cu 10 focuri, tot 20 de mm. Nu faceți comandă de pe site-ul Mircea Anton, cel care vă cere bani înainte. Nu plătiți transportul înainte. Faceți comandă doar de pe Facebook, că vă luați țeapă.